Bine v-am găsit, e timpul știrilor și emisia primului post nistrean de televiziune este continuată de redacția moldovenească. Iată care sunt principalele teme de referință. La Dubăsare a avut loc conferința de dare de seamă a Uniunii Apărătorilor din oraș și raion. Astăzi este marcată Ziua Internațională a Luptei împotriva cancerului. Cum s-au prezentat la Olimpiada pe obiecte elevii din Republică? Reducerea în organizațiile bugetare, susținerea socială a invalizilor și veteranilor. Aceste întrebări au fost în atenția șefului administrației de stat din raionul Slobozia. Astăzi a avut loc întâlnirea lui Vitalie Telefca cu reprezentanții organizațiilor obștești. Detalii în secvența următoare. Prima întrebare abordată de cei prezenți la întâlnire a ținut de oficiile organizațiilor obștești, deoarece multe din ele nu dispun de încăpere. Vitalie Telefca a promis să soluționeze problema dată în cele mai scurte termene. Noi, din partea noastră, ne vom strădui să găsim posibilități pentru a uni toate organizațiile obștești într-o clădire. Sperăm că acest fapt va ușura comunicarea între conducătorii acestor organizații. Noi însă le vom putea ajuta cu procurarea tehnică și reparația cosmetică a încăperilor. Următoarea problemă abordată a fost legată de comunitatea rusă. Președintele ei a menționat că până în prezent selectarea documentelor pentru primirea cetățeniei Federației Ruse se înfăptuia prin intermediul organizației date. Din ianuarie 2013, comunitatea rusă nu se mai ocupă de lucrul dat. La întâlnire s-a vorbit și despre susținerea socială a invalizilor și veteranilor. Șeful administrației a remarcat că în situația noastră economică, conducerea raionului va face tot posibilul pentru ca această categorie de cetățeni să nu fie lezată în drepturi. Reprezentanții sindicatelor și-au exprimat speranța că asemenea întâlniri vor deveni tradiționale. Asemenea întâlniri sunt utile. Noi trebuie să lucrăm într-un contact strâns cu șefii administrațiilor. Șeful administrației de stat a remarcat că întrebările abordate vor fi luate la controlul personal. Următoarea întâlnire va avea loc la începutul lunii martie. La Dubăsare a avut loc conferința de dare de seamă a Uniunii Apărătorilor din oraș și raion. La ea au participat președinții secțiilor teritoriale din alte raioane ale Nistreniei și vicepreședintele guvernului Natalia Nikiforov. În decursul a 3 ani pentru îmbunătățirea condițiilor de trai ale apărătorilor și familiilor lor, conducerea Republicii a alocat circa 1.200.000 ruble. În satul Krasny Vinogradar a fost efectuată reparația a 2 case ale apărătorilor în valoare de 90.000 ruble. 2 participanți la evenimentele militare au primit odăi în căminul local. La începutul anului curent, un apărător al Republicii a primit apartament într-un nou bloc locativ. Membrii Uniunii participă activ la viața Republicii, adesea se întâlnesc cu elevii școlilor locale. Deja mai bine de un an activează una din secțiile organizației Tânărul Patriot. E de menționat că deja câțiva ani în raion funcționează 2 uniuni ale apărătorilor. În decursul conferinței a fost estimat că e necesar de a înceta sciziunea. Trebuie ca ambele organizații să se unească. E bine că una din cele mai mari organizații obștești ale apărătorilor din Republică a hotărât să facă primii pași către unire. Doar au un singur scop: recunoașterea Republicii Moldovenești Nistrene, îmbunătățirea vieții oamenilor, educația tinerei generații. Potrivit votării unanime, președinte al Uniunii Apărătorilor din orașul Dubăsari a fost ales Iurie Șacuro. Fondul de locuințe, probleme și modalități de soluționare. Aceasta a fost tema adunării care a avut loc recent la Râbnița. La ea au fost prezenți reprezentanți ai comitetelor de imobil, ai asociațiilor proprietarilor de locuințe, ai cooperativelor și conducătorii întreprinderilor sferei comunal-locative. Astăzi, la balanța întreprinderii municipale Gospodăria Comunal-Locativă din Râbnița se află 316 case de locuit. Suprafața totală a fondului este de 760.000 metri pătrați, din care 83% sunt privatizați. Din mijloacele alocate din bugetul local a fost îndeplinită reparația capitală a 12 acoperișuri în sumă de 2.196.000 ruble. Din mijloacele pe care le achită populația au fost efectuate lucrări de reparație a acoperișurilor, holurilor, blocurilor de ferestre. S-au cheltuit 2.678.000 ruble. În anul curent, tarifele pentru întreținerea și reparația fondului de locuințe s-au majorat cu 15 copeici. În această sumă este inclusă deservirea tehnică, reparațiile capitale și curente, curățirea zonelor publice, incluzând etaje, coridoare, scări, spații de serviciu.
În anul 2001, pentru un metru pătrat se achitau câte 7 copeici, astăzi 80. Putem vorbi real despre oarecare lucrări privind întreținerea în condițiile tehnice necesare a fondului locativ. Programul de lucru al întreprinderii pentru anul 2013 este deja format. Prioritare vor fi lucrările de reparație a acoperișurilor. De asemenea, se planifică de a repara și 200 de intrări în blocurile de locuit, a menționat directorul gospodăriei comunal-locative. Nu au rămas fără atenția celor prezenți și problemele legate de furnizarea agentului termic, evacuarea deșeurilor, calitatea lucrărilor de reparație. Astăzi este marcată Ziua Internațională a luptei împotriva cancerului. Actualmente, în Republica Moldovenească Nistreană se află la evidență 8,5 mii pacienți oncologici cu diverse patologii maligne. Anual se înregistrează circa 1700 pacienți cu procese oncologice maligne și decedează în fiecare an circa 1100 de bolnavi. Despre dinamica și prevenirea bolii aflăm de la corespondenta noastră. În dinamică, în Nistrenia se atestă o tendință de creștere a indicatorilor generali. Astfel, în anul 2012 au fost luați la evidență 1784 bolnavi primari, 55% dintre care sunt femei, iar 45% bărbați. În anul 2012 au decedat 1188 pacienți. În structura generală a morbidității, în anul 2012, pe primul loc s-a situat cancerul glandei mamare, cu 22,5%. Pe locul 2 se plasează cancerul pielii, cu 10,8%, iar locul 3 îl ocupă cancerul uterin, cu 9,2%. De asemenea, locul 4 este marcat de cancerul țesuturilor limfatice și hematopoietice și cel tiroidean, cu 6%. Cancerul rectal pe locul 5, cu 5%. Cele mai afectate persoane de maladii oncologice sunt cele cu vârsta de peste 62 de ani. Între populația masculină prevalează cancerul pulmonar, la populația feminină a Nistreniei prevalează cancerul mamar, iar la copii prevalează două localizări de bază, cancerul glandei tiroide și cel al sângelui. Un moment important în prevenirea cancerului sunt factorii ce favorizează apariția acestuia și prin eliminarea cărora este diminuat riscul apariției lui. Fumatul, consumul de alcool, expunerea excesivă la soare, alimentația bogată în grăsimi, glucide, alimente prăjite, afumate, coloranții, aromatizanții și alte feluri de produse chimice, nerespectarea igienei, stresul și altele. Totodată, medicii atrag atenția asupra semnelor ce ar trebui să alerteze. Răni, iritații sau umflături ce nu se vindecă, sângerări sau secreții neobișnuite, schimbări evidente la alunițe, tuse supărătoare, pierderea nemotivată în greutate. Astfel, maladiile oncologice pot fi prevenite printr-o atitudine atentă față de sănătatea proprie și schimbările stării acesteia, prin abordarea unui mod de viață sănătos și prin efectuarea controlului medical periodic. Cetatea din Bender a fost vizitată de către ambasadorii Suediei, Turciei, savanți din aceste țări, la fel din Ucraina și Republica Moldova. Delegația suedeză a adus la Chișinău o expoziție consacrată regelui suedez Carol al XII-lea. La Bender a avut loc deschiderea unei expoziții de fotografii ce ilustrează camera de armament din Suedia, proiect cultural istoric important pentru Republica noastră. După eșecul luptei de la Poltava, regele suedez Carol al XII-lea s-a refugiat în cetatea Benderului. Evenimentele în cauză au avut loc la începutul secolului XVIII și n-au fost aprofundat studiate, sunt siguri savanții din Suedia. Ne aflăm în orașul istoric Bender. Suntem bucuroși să vă salutăm pe teritoriul Republicii Moldovenești Nistrene, să fim prieteni și parteneri. Sperăm la colaborare în domeniul culturii, al proiectelor sociale. Această expoziție este o parte mică a unui proiect științific valoros, pe parcursul căruia va fi studiată perioada de 4 ani în care Carol, împreună cu suedezii, s-a aflat aici. Acest proiect este ghidat de Palata Regelui din Suedia. În cadrul lui va fi studiată importanța acestei perioade din viața regelui suedez pentru țara noastră. Când Suedia era condusă din Moldova, astfel se va numi cartea, care va fi scrisă în urma seminarului, care va avea loc întâi la Chișinău, apoi va continua la Istanbul, în Turcia, va finisa în Suedia, în noiembrie curent, în Palatul de Arme din Stockholm. El lucra mult în domeniul arhitecturii, iubea teatrul și matematica, a introdus reforme importante în societatea suedeză, un sistem nou de impozite. Totuși a fost destul de straniu pentru timpul său, a introdus moda a-la Carol, adică nu purta perucă și haine bogate ca un rege, ci din contra, era îmbrăcat simplu. Curioșii sunt invitați să viziteze muzeul din cetatea Benderului, care timp de câteva săptămâni va găzdui această expoziție interesantă.
În capitală, Olimpiada Orășenească în anul curent a adunat 600 de participanți. Cei mai dotați elevi au concurat pentru a-și demonstra capacitățile intelectuale, de cunoaștere și creație. Mai multe detalii aflăm de la Lubof Cojuhari. Olimpiada Orășenească a avut loc în 3 instituții de învățământ. Deja la ora 9:00, elevii și-au ocupat locurile. Scopul, după cum au menționat organizatorii, este de a evidenția copiii dotați și lucrul profesorilor. Afară de aceasta, deci mai este încă o etapă olimpiadă unde vor participa elevii claselor a 5-a, a 8-a. Aceasta se va petrece pe 16 februarie în Institutul de Învățământ numărul 3. Participarea la Olimpiadă este o posibilitate pentru elevi de a se afirma, de a-și demonstra puterile. Ea le va permite să participe la următoarea etapă, Olimpiada Republicană. M-am pregătit nu cam atât de mult, deoarece nu este prima dată când vin la Olimpiadă la limba moldovenească și particip și sper că să iau loc bun. Este limba mea maternă și îmi place acest obiect. Pentru aprecierea elevilor este formată o comisie din 220 de profesori ce minuțios vor studia lucrările și vor repartiza locurile conform cunoștințelor. Deja miercuri, participanții vor avea posibilitatea să-și afle rezultatele. Lubof Cojuhari, Roman Doneț, Primul Nistrean. La Bender, la Olimpiada Orășenească pe obiecte, au participat peste 900 de elevi din toate școlile orașului. În incinta gimnaziului numărul 1, 63 de elevi din clasele a 8-a, a 11-a și-au demonstrat cunoștințele la limba moldovenească. Fiecare elev a evoluat în câteva etape, căci a fost probă orală și scrisă. În proba orală, copiii au avut temă de comunicare și poezia, ultima fiind învățată în prealabil. Primul scop este să cunoască mai profund limba. Iar clasa 11, care vor participa la Olimpiada Republicană, e clar că noi avem o greutate foarte mare, pentru că noi participăm împreună cu Școala Națională, Școala Alolingvă. Dar copiii, luând loc la Republică, locul 1, 2, 3, ei sunt admiși la facultate. Și de aceea sunt copii care tind la aceasta, la aceste lucruri. Olimpiada pe obiecte are loc tradițional în trimestrul 3 de învățământ, însă pregătirea pentru ea începe cu mult înainte. Un elev puternic poate fi luat și la 4-5 obiecte, însă dacă nimeresc în aceeași zi și la același timp obiectele, deci un elev nu poate participa la mai multe, poate fi numai la un obiect. Cum îi pregătim? La lecțiile de limbă moldovenească, când sunt în clasă 15-16 elevi, este imposibil de a-i pregăti pentru a participa la Olimpiadă. Învățătorul, pentru a vrea, dacă vrea să aibă rezultate, învățătorul, după lecții, în timpul liber al său, se ocupă cu acești copii. Valentina Gnasenko, de la școala numărul 13, iubește mult limbile străine. Astfel s-a manifestat la Olimpiadă la 2 obiecte, limba moldovenească și cea engleză. Pregătirea a fost foarte complicată, fiindcă învățăm toată gramatica, tot de la început, din clasa 5-a, cât am învățat. În afară de asta am învățat 6 teme de comunicare, care se povestește despre ecologia, despre familie, despre carte, despre limba noastră natală. În afară de asta, încă și trebuia să învățăm o poezie. Biruitorii Olimpiadei, elevii claselor a 8-a, a 10-a vor fi apreciați la nivelul școlilor în care învață, iar cei dintre a 11 care vor cuceri locurile 1, 2 și 3 vor fi invitați să participe la Olimpiada Republicană. Zăpada topită de pe drumuri și viteza excesivă a șoferilor a devenit astăzi cauză a unui accident rutier. Automobilul Mercedes se mișca în direcția Tiraspolului din satul Mălăiești. Versiunea oficială spune că șoferul, conducând automobilul Mercedes, nu a ales o viteză inofensivă în timpul depășirii unui alt automobil și s-a răsturnat în chiuvet. În automobil se aflau 2 pasageri, părinții șoferului. În rezultatul accidentului ei au fost traumați. Au fost transportați în secția traumatologie a Spitalului Clinic Republican. Atât pentru această ediție, o seară frumoasă în continuare tuturor. La revedere! Potrivit meteorologilor, mâine 5 februarie se așteaptă timp noros, fără precipitații esențiale. Pe drumuri ghețuș. Noaptea și ziua pe alocuri se va forma ceață. Vântul va sufla din sud-est cu viteza de 6-9 metri pe secundă. Valorile termice vor indica noaptea -2 + 1 grade, ziua +3 + 6 grade.